Adu-ți aminte de o surpriză la care nu te-ai așteptat, de un loc în care ai intrat spontan și te-a lăsat plăcut surprins, de un om la care la prima impresie n-ai fi zis niciodată că e așa interesant. De ce ne aducem oare aminte de lucrurile astea cu atâta bucurie? De ce nu ne bucură la fel de tare o surpriză de ziua noastră ca un gest neașteptat într-o zi oarecare de marți, făcut de cineva la care nu te-ai fi așteptat? Răspunsul, sau o parte din răspuns, cred eu, e în așteptările noastre și în câtă importanță alegem să oferim așteptărilor noastre. Inspirați de majoritatea celor din jur, prieteni, părinți, profesori, ne plimbăm prin viață observând lucruri și creând așteptări, de cele mai multe ori în mod inconștient. În liceu îți zâmbește o fată 2 zile la rând, imediat îți creezi așteptarea că mamă, fii atent că mă place, o să fim împreună. Afli mai târziu un pic care prieten deja și rămâi cu un gust amar așa, dezamăgit. Suferi. Ba mai mult, vorbești cu colegii și aprobă și ei așteptările tale. Da, mă, frate, și eu aș fi crezut exact la fel. Ai gândit-o bine cum ar veni. Te integrezi într-un grup nou de prieteni, ieșiți câteva weekenduri la rând. Zici, mamă, ce tare o să fie și ce frumos ne simțim împreună și câte o chestie o să facem și ce vară o să avem. O săptămână mai târziu, v-ați certat toți. Rămâi dezamăgit, suferi, te plângi la prietenii care ți-au mai rămas. Și el la rândul lor zic, da, așa e, ar fi fost cea mai tare vară. Nu înțeleg cum de s-o sucit și ei așa. Deci clar, e normal să gândești așa, toată lumea o face. Întâlnim niște oameni, facem niște lucruri care ne fac să ne simțim într-un anume fel. De acolo avem obiceiul inconștient de a crea așteptarea că așa o să fie de acum încolo. Ba mai mult, cu timp o să fie tot mai bine. Dacă e la fel de bun o perioadă mai lungă de timp și repet, la fel de bine, luni întregi la rând, tot nu e ok. Toți suntem dezamăgiți și suferim. Pentru că trebuia să fie mai intens, mai frumos, mai colorat. Fiindcă experiența nu se ridică la așteptările noastre, o comparăm cu așteptări nerealiste, umflate, făcute în capul nostru, devine mai puțin interesantă, mai puțin valoroasă. De exemplu, experiența de a cunoaște oameni noi, perspective noi, de a avea experiențe noi cu ei, indiferent în care ar fi deznodământul, fie că o să dureze an la rând sau se termină poi mâine, nu mai putem să ne bucurăm de ea așa cum e, pentru că o privim printr-un filtru care spune că se poate și mai bine și că ar trebui să fie într-un anume fel. Iar dacă nu e, ne deranjează, ne dezamăgește, ne face să suferim. Cred că s-o înțeles că faci așteptări, nimic nu se ridică la așteptările din capul nostru și atunci suferim. Cum fac să nu mai am așteptări atunci? Primul pas e să conștientizezi cât de inconștient mintea îți creează așteptări în viața de zi cu zi. Observă, fără să le judeci, fără să nimic, ce lucruri te deranjează consistent în viața de zi cu zi. Părul stă rău dimineața, nici nu vrei să ieși din casă din cauza lui. Problema nu e la păr. Sunt oameni cu părul mult mai rău ca a tău, care ajung liniștiți la muncă în fiecare zi. Problema e că te-ai trezit de dimineață cu așteptarea că părul tău o să arate sigur bine. Cum de ai fost tu așa sigur că în 8 ore de frecat capul la pernă, o să ai un păr cu care să te mulțumești? E o așteptare irațională pe care totuși ești obișnuit să o ai, să te atașezi de ea și mai mult să-ți controlezi emoțiile din ziua aia. Îți strică ziua faptul că nu stă bine părul. O zi întreagă. Toate astea se întâmplă în mintea ta. Asta e firul roșu, asupra căreia tu ai control. Nu controlezi părul, nu controlezi cum dormi noaptea, dar controlezi cum reacționezi la lucrurile astea care se întâmplă. Tu ești ăla care controlează mintea. Nu e vorba despre păr, despre ce faci tu în somn, e vorba despre cum înțelegi tu și privești părul ăla. Înlocuiește părul de la care te așteptai să arate bine dimineața cu orice altceva. Un prieten de la care ai inconștient așteptarea să fie la fel de bun și loial an la rând. Un șofer în trafic de la care ai așteptarea să fie avut un instructor la fel de bun ca al tău. Un partener de la care ai așteptarea să iubească la fel cum iubești și tu. Chiar dacă ați avut experiențe de viață și trăiri complet diferite. Să te naști, să primești oportunitatea de a trăi atâtea experiențe unice, fie ele plăcute sau mai puțin plăcute, și să nu vezi oportunitatea asta, pentru că ai așteptarea ca totul să fie roz, totul să meargă bine, toată lumea să te respecte în jur, să fii cel mai bun din prima. Implicit, dacă nu se întâmplă lucrurile astea, ceva nu e bun, ceva e rău. Nu ne simțim bine. Au sens oare așteptările astea? Ești așa sigur de ele? Dacă nu, de ce le dai atâta importanță? Și le lași să-ți dicteze trăirile, stările, ziua de azi. Le lași să-ți fure din bucuria de a avea un păr sănătos în cap, de a avea experiența unei prietenii, în complexitatea ei, cu final cu tot, de a conduce, de a iubi, de a fi iubit, de a fi un om unic. Nu strica ce ai deja prin a-ți dori ceea ce nu ai. Că reușești să observi, să înțelegi și să apreciezi un lucru, fără a crea vreo așteptare, fără a judeca neapărat, fără a-l compara cu ceva anume, e foarte greu să nu te bucuri de 10 ori mai mult de lucrul ăla, să nu fii recunoscător pentru el. Când te duci la un prieten, ca la un om care
nu îți datorează nimic. Să nimeri contextul, să vă întâlniți și să aveți câteva chestii în comun. Și totuși omul ăsta alege să petreacă timp cu tine. Să-ți scrie, să te asculte. N-ai cum să nu-l apreciezi mai mult. Să-i mulțumești. Gândind așa, automat se construiește o relație mult mai strânsă și mai personală. Fie în cazul ăsta cu un om sau cu tot ce te înconjoară. La același om, dacă te uiți la el cu așteptarea că un prieten trebuie să mă asculte și să mă înțeleagă tot timpul, la prima greșeală, la primul impas, ai să fii primul care îl arată cu degetul și observă lucrul ăsta. Și te deranjează. Și suferi și se creează distanță între voi. Wanting nothing gives you everything. Când nu-ți dorești nimic de la nimeni, tot ce primești e un cadou. Și când nu primești nimic sau ceva rău, oricum nu-ți doreai nimic, n-are importanță. Nu suferi din cauza asta. Și atunci dacă prin a renunța la așteptări suferim mai puțin, de ce să creăm scenarii în capul nostru? Așa cum creează și cei din jur, cel mai probabil și ei nefericiți, suferinți. În lipsa prejudecăților, în lipsa așteptărilor, tot, absolut tot ce ne înconjoară devine un cadou, devine ceva mult mai valoros.